Ne întoarcem acum în țară. Mai mulți studenți din București s-au oferit voluntar să renoveze 7 izvoare de apă minerală din Harghita, ajunse în paragină din cauza nepăsării. I-au răspuns apelului lansat de Asociația Mai Mult Verde și astăzi, înarmați cu scânduri, cuie și ciocane, pensule și vopsele, s-au pus pe treabă. Harghitenii nu par să conștientizeze pe ce bogăție stau. O știu însă medicii de la București și din toată lumea, care le recomandă pentru calitățile lor vindecătoare. După cum se vede, civilizația își spune cuvântul pe lemnele care sunt aici. Acum e un lucru nou, un lucru frumos, un lucru plăcut. Voluntarii au început treaba dis de dimineață. Având această resursă naturală, apele minerale, este foarte important să o facem cunoscută și să o protejăm în același timp. Renovarea izvoarelor este un prim pas. Informarea localnicilor și turiștilor despre calitățile acestor ape și despre nevoia lor de protecție este următorul pas. Mi se pare un loc foarte frumos, oamenii și-au făcut treaba, iar noi am venit să terminăm ceea ce ei au început acum câteva zile. Ce înseamnă pentru tine un izvor de apă minerală? Ce înseamnă și apa pentru mine, adică un fel de sursă a vieții. Încercăm să reabilităm niște izvoare, vorba de 7 izvoare. Acum lucrăm la unul dintre ele, facem cumva munca pe care ne-o permit profesioniștii să o facem, adică dăm cu lac, cu baiți. În cursul lunii mai, voluntarii vor salubriza împrejurimile izvoarelor, vor ridica pavilioane care să le protejeze și vor amplasa plăcuțe informative din care turiștii vor putea afla compoziția apei minerale și afecțiunile care pot fi tratate cu ajutorul acesteia.